Bună ziua! Astăzi, 24 ianuarie, sărbătorim Mica Unire, unirea dintre Moldova și țara românească. S-a înfăptuit astfel. La 5 ianuarie alegeri democratice, În 5 ianuarie, în Moldova, au ales domnitor pe Alexandru Ioan Cuza. În țările românești, pe 24 ianuarie, printr-o ședință secretă, l-au ales pe același domnitor, Alexandru Ioan Cuza. Marile puteri s-au supărat, dar asta este un singur domnitor, două țări, astfel s-a făcut unirea. Și acum să trecem la imnul unirii, da? Hora unirii. Cea mai de jos variantă, în fa major, nu, ba da. Cea mai de jos variantă, în fa major, vom avea un si bemol. Da, așa. Și începem cu fa. Cu un ton mai sus, în sol major, vom avea fa diez. Da? Așa. Și începem cu sol. Și a treia variantă, în do major, începem cu do, note naturale, doar că vom ajunge până la la de sus, aici la jumătate de gaură, da? Suflați puternic. A treia variantă este mai grea, doar pentru cei un pic mai avansați. Vă mulțumesc, vă aștept la următoarele prezentări.